Conturile primăriei Severinen ar putea fi mai bogate cu mai bine de 15 milioane euro. Acest lucru s-ar întâmpla din vară, în contextul în care s-ar aproba spre finanțare toate proiectele depuse de municipalitate pe programele de cooperare transfrontalieră România-Serbia și România-Bulgaria. Mâine depunem ultimul proiect din cele 11 depuse până acum pe acest parteneriat. Este cel cu drumurile din Dudașul Schelei și din Schela. Așa că este o valoare de 15.322.000 de euro pe care noi îi solicităm de la Uniunea Europeană. Avem experiență în aceste proiecte, mai ales cu partenerii sârbi. Sper să fie acest lucru și cu partenerii bulgari. Sper ca perspectiva să ofere municipiului această posibilitate. Dacă m-ați întrebat domeniile, sunt 4 proiecte în învățământ, 3 de reabilitare și unul de un panou solar la General numărul 7, pardon. Avem pe domeniul public transporturi, drumurile din Dudaș și din Schela, avem pe cultură, cinematograful, avem un studiu făcut la el, cetatea medievală ca promovare. Proiectele au o perioadă de evaluare de câteva luni, iar perioada de implementare durează și ea 3 ani. Cel mai probabil, după iulie-august, probabil se va termina perioada de evaluare a acestor proiecte. Știu din ghidul solicitantului de pe proiectele simple, unde proiectele s-au depus pe 1 februarie, s-a anunțat că se vor finaliza evaluările până în iunie. Așa că edilul i-a avertizat pe politicienii dornici de campanie electorală pe asfaltul din aceste cartiere să nu facă promisiuni deșarte. Să rezolvăm problema utilităților, apa, canalul, toate aceste infrastructuri sub străzi și apoi ne gândim la asfalt, care este atât de necesar de altfel. Că alții promit altceva, este treaba cetățenilor din Schela pe cine ia de serios sau nu. Este clar că după ce terminăm apa și canalul, vom veni cu acest asfalt, care urmează o procedură de achiziție publică prin licitație, o procedură la nivel național pe care o știți toți. Așa că cei care se vor lăuda acum sau care fac, e treaba lor. Eu spun că este un proiect care durează 3 ani de zile, așa că dacă sunt din ăstea care știu să vină în fața cetățenilor numai o dată la 4 ani și să le promită, poate să o facă și peste 3 ani. Nu-i târziu. Municipalitatea a solicitat pentru refacerea drumurilor din Schela Cladovei și Dudașul Schelei mai bine de 6 milioane euro. În total, pe cele 3 județe este o alocare financiară de 27 milioane euro.